Așa, Timișul de jos, ora 10 și un sfert, merge spre cabana Piatra Mare, unde n-avem cazare, dar avem cort. Nu dai bani? Dai la lopată. Ce ziceți, mă, manilor? E greu rău de da. Este. Da, mă, dar la noapte o să fie frig. Așa se zice. Care din voi va fi alesul să meargă cu pirații? Să fii tu, Farcaș? Sau tu, Leonidas? Sau tu, Max? Niciunul? Piatra Mare, și cu lupi, și cu urși, și cu râși. Da, nu tocmai toți vegetarienii. 11-17, ne îndreptăm spre 7 scări și mai vedem care-i treaba de acolo, spre Piatra Mare. Frumos tare! Canionul 7 scări și este închis. Măcar ne putem bucura de spectacolul vizual. Surțurile astea sunt fenomenale. Ne-am oprit la o mică pauză. Ce ziceți, băieți, ne prinde noaptea? Clar. De fiecare dată. 1:30, 2:45 la cabană. Sau, mă rog, până la cort. Ale 4 ore de somn și cam spun cuvântul. Oricât de frumos ar fi pe aici, sunt cam leșinat. 3:05, prin pădure, așa, pe lângă pietrele astea uriașe. Vă arăt imediat. Spectacol. Absolut superb. Undele și țurțuri și brazi ăștia. Ora 4 ne-am intersectat cu Lungă Roșie. Piatra Mare, o oră. Două că e iarnă. Ce să faci? 6:20. Sunt complet epuizat. Am ieșit în poieniță. O schimbare binevenită de peisaj. 6:20, 1,2 km până la cabană, elevație cam 180 de metri. Și vine noaptea. Oh, informație. 10 minute, mă, ce ai? Ar trebui să urmeze cabana imediat aici, golul ăsta alpin. Ceea ce înseamnă că am ajuns pe zi. Regula e, dacă vezi pe filmare, înseamnă că e zi. Ia uite, culorile apusului. Nebunie. Apusul și Brașovul. Super frumos. Ah, cabană. Am ajuns. 8:15. Pregătim să punem cortul. Așa se pune iarna cortul pe munte. Să băgăm cortul aici în groapă. Suntem aproape gata. Nu știu cum să vă zic, dar am făcut și trepte și re. O mică ale. Sunt niște buschetari.
Deci ăștia stau pe spate ca boșii și mie mi-am lăsat un căcat de loc aici. Să stau fix cu spatele în frig. 7 dimineața. Băieți, încă dorm. Telefon de oraș. Dar câte grade sunt? Ar fi să ne arăți? Da, -6 momentan. Unde? În fel de oară. Uite, -6. Un fel de oară. Aici sunt -10. Neața. Ce face-l băieții? Fără 10, imediat plecăm. Am lăsat o amintire frumoasă. Ne îndreptăm spre vârful Piatra Mare, cam 1,5 km și cam 200 de metri elevație. Eu acum mă bucur de soare, dar sper să nu ne rupă mai încolo. Ziua de ieri a avut așa un aer mai mistic și azi e cu soare. Și gol alpin. Așa ceva. Așa peisaj. Nu, că vă arăt imediat. Un pic de răbdare. Ia uite. Piatra Mare, Rutură Steagul. 12:22, mai hoa vântule. Ne întoarcem pe traseu. E un ritual al corbilor. Ce șmecher. Am ajuns la mica de post aici. E a noastră acum. Să vedem ce găsim în ea. A, aici era vodomotor. Pauză. Unde suntem și ce facem? La stână. Mâncăm și mergem spre predal. Mergem spre predal până la urmă. Da. Mai eficient. Coborâm pe Crucea Roșie către predal. Și momentan ne dăm pe bârtie. 1:30 și intrăm în pădure. Coborâm spre predal. Traseu mai lung. Și e super frumos aici. Bă, cum e la coborâre? Cel mai distractiv la coborâre. Pe așa zăpadă. În așa pădure. Ce mă, că nu e așa? Am ajuns la șina de tren. Și de aici trebuie să ajungem în predeal. E un pic de urcare, dar... Hai! Cinci și un sfert. Urcăm. Asta ne mai lipsea, urcare la finalul traseului. 1 kilometru până la intrarea în predeal. De acolo încă vreo 3 până la gara.
Și e 6 și 10 și stăm în predeal la primele lui case. Mersul ăsta pe drept e ciudat rău. Uite gara, am ajuns 20 de minute înainte să ajungă trenul. Așa e stres în numerii să stai în picioare. Da, deloc. Și bucegii.